Bine ai venit pe canalul meu de YouTube. Sunt Alina Nisto și te invit alături de mine să rezolvăm împreună modelul de evaluare națională 2024 pentru clasa 8-a. Haideți să vedem primul subiect. La primul subiect trebuie să bifăm răspunsul corect. Și avem așa, la exercițiu 1, rezultatul calculului 3 plus 2 ori 5 este egal cu... Avem o adunare și o mulțire. Prima oară facem înmulțirea, adică calculăm prima oară 2 ori 5. Și avem 3 plus 2 ori 5 ne dă 10, adică 13. Și bifăm varianta corectă, varianta B. La exercițiul numărul 2 ne spune așa, dacă x pe 2 egal cu 3 pe 4, atunci 4x este egal cu x supra 2 este egal cu 3 pe 4, avem o proporție și noi știm că trebuie să înmulțim pe diagonală x ori 4 cu 2 ori 3 și obținem x ori 4 este egal cu 3 ori 2, adică 4x egal cu 6. Și avem variantă corectă, varianta C. La exercițiul 3 ne întreabă soluția ecuației 2 minus x este egal cu 2 este numărul. Îl mut pe 2 cu semn schimbat, adică minus 2, și obțin minus x este egal cu 2 minus 2, adică minus x egal cu 0. Înmulțesc cu minus 1 și ne dă x este egal cu 0. Și avem variantă corectă, varianta B. La exercițiul 4 ne spune așa. Cel mai mic element al mulțimii A egal cu 1 pe 9, 1 pe 99, 1 pe 999 și 1 pe 9999 este... Noi dacă avem două fracții, A supra B și A supra C, dacă B este mai mic ca C, atunci A supra B este mai... Atunci A supra B este mai mare decât A supra C. Și atunci, cu cât numărul de jos este mai mare, cu atâta fracția este mai mică. Și observăm că 1 supra 9999 are numitorul cel mai mare, adică această fracție va fi cel mai mic element al mulțimii. Și avem variantă corectă, varianta D. Mergem mai departe la exercițiul numărul 5 și ne spune așa. 4 elevi, Andra, Marius, Ioana și David, au calculat produsul numerelor A egal cu radical din 5 și B egal cu radical din 20. Rezultatele obținute sunt prezentate în tabelul de mai jos. Andra 10, Marius 5, Ioana 2 radical din 5 și David radical din 10. Păi produs înseamnă să calculez A ori B, adică în cazul meu vine radical din 5 ori radical din 20. Știu că pot aplica formula radical din A înmulțit cu radical din B este egal cu radical din A ori B și obțin radical din 5 ori 20, adică radical din 100, care este egal cu 10. Și avem variantă corectă, varianta Andra, adică varianta A. La exercițiul 6 îmi spune așa. Alina afirmă că în intervalul de numere minus 3 închis, 2 închis, sunt 7 numere întregi. Haideți să aflăm și noi câte numere sunt. Desenăm axa. Avem 0 undeva aici. Pe partea negativă, adică în partea stângă, sunt numerele negative. În partea stângă voi pune numerele negative și avem minus 1, minus 2, minus 3 și avem paranteză închisă. 1, 2 și paranteză închisă. Și acum trebuie să număr, să văd câte numere am. Pot să-l iau și pe minus 3, deci am 1, 2, 3, 4, 5, 6 numere. Și atunci, pentru că în interval sunt 6 numere, nu 7, voi bifa varianta B ca fals. Bun. Și am ajuns la subiectul numărul 2, unde îmi spune așa, încercuiește litera corespunzătoare răspunsului corect. Și avem la exercițiul 1 așa. În figura alăturată sunt reprezentate punctele coliniare A, B, C și D în această ordine, astfel încât AB e congruent cu BC, congruent cu CD, iar lungimea segmentului CD este 10.
Asta înseamnă că și BC este 10 și AB este tot 10. Problema mă întreabă lungimea segmentului AD este egală cu. Păi va veni AD 3 ori 10, adică 30 de centimetri. Și bifăm corect varianta A. La exercițiul 2 îmi spune așa. În figura alăturată sunt reprezentate unghiurile opuse la vârf AOB și COD cu punctele AOD coliniare. Măsura unghiului AOB este 50 de grade și OM este bisectoarea unghiului AOB. Măsura unghiului DOM este egală cu. Păi nouă ne spune problema că OM este bisectoarea unghiului AOB. Păi de aici ne rezultă că unghiul AOM este congruent cu unghiul MOB egal cu unghiul AOB pe 2. Adică vine 50 de grade pe 2 și ne dă 25 de grade. Deci ăsta e 25, ăsta e 25. Acum, problema îmi spune că punctele A, O și D sunt coliniare. De aici ne rezultă că unghiul AOD este egal 180 de grade. Și ca să-l aflu pe BOD, observ că BOD și AOB sunt suplementare. Asta înseamnă că unghiul BOD plus 50 de grade este egal cu 180 de grade, scad 50 de grade și obțin că unghiul BOD este egal cu 130 de grade. Observ că unghiul DOM este format din unghiul MOB plus DOB și când le adun pe astea două o să obțin dimensiunea lui DOM. Și avem unghiul DOM este egal cu unghiul DOB plus unghiul BOM. Adică unghiul DOM este egal cu 130 de grade plus 25 de grade și obțin că unghiul DOM este egal cu 155 de grade și bifez varianta D. Bun, și am ajuns la problema numărul 3, unde îmi spune în figura alăturată este reprezentat triunghiul isoscel ABC cu AB congruent cu AC și unghiul BAC de 50 de grade. Punctul D aparține lui AC astfel încât BD să fie congruent cu BC. Am pus semne de congruențe. Măsura unghiului BDC este egală cu. Pornim de la prima informație care ne spune că triunghiul ABC este isoscel. Și AB congruent cu AC. Din astea două ne rezultă că unghiul B congruent cu unghiul C. Și noi știm că unghiul A plus unghiul B plus unghiul C egal 180 de grade, adică 50 de grade plus unghiul B plus două unghiuri B, pentru că unghiul B cu unghiul C pot să scriu două unghiuri B egal 180 de grade, scad 50 de grade și obțin două unghiuri B egal 130 de grade. Și acum împart prin 2 și obțin că unghiul B este de 65 de grade. Dar problema îmi spune că BD este congruent cu BC. De aici ne rezultă că triunghiul BDC este isoscel. Din asta ne rezultă că unghiul BCD este congruent cu unghiul CDB. Păi ambele vor fi de 65 de grade, că unghiul C am zis că este de 65 de grade. Și avem variantă corectă, varianta B. Mergem mai departe la problema numărul 4 și avem așa. În figura alăturată este reprezentat paralelogramul ABCD cu AB10 și BC6 și perimetrul paralelogramului ABCD este egal cu. Păi noi știm că dacă ABCD este paralelogram, ne rezultă că AB este congruent cu DK, egal cu 10 cm, și BC este egal cu AD, este egal cu 6 cm. Pe asta înseamnă că perimetrul lui ABCD este egal cu AB
plus BC plus DC plus AD, adică perimetrul lui ABCD este egal cu 10 plus 6 plus 10 plus 6, avem 16 plus 16 care ne dă 32 de centimetri și avem varianta corectă, varianta C. Mai departe, exercițiul 5, avem în figura alăturată este reprezentat cercul de centru O, punctele A și B aparțin cercului, astfel încât măsura unghiului AOB să fie 60 de grade și AB 10. Păi noi știm că AO este congruent cu BO ca raze. De aici ne rezultă că triunghiul AOB este isoscel. Dar problema ne spune că unghiul AOB este de 60 de grade, dar din astea două ne rezultă că triunghiul AOB echilateral. Adică rezultă că AO congruent cu OB congruent cu AB egal 10 cm. Și acum dacă revenim la problemă, problema ne cerea lungimea cercului este egală cu. Păi noi știm că lungimea cercului este 2πr, adică vine 2π ori 10 și o să ne dea 20π centimetri. Și mergem la problema numărul 6. În figura alăturată este reprezentat un con circular drept cu secțiunea axială triunghi dreptunghi VAB. Înălțimea conului are lungimea egală cu 2 radical din 2 cm, iar aria bazei conului este egală cu puncte centimetri pătrați. Păi noi știm că înălțimea conului este VO, iar problema ne spune că unghiul V este de 90 de grade. Și avem așa. Din faptul că VAB este un con circular drept, ne rezultă că VA este congruent cu VB, adică triunghiul VAB este isoscel. Dar nouă ne spune problema că unghiul V este de 90 de grade. Din asta ne rezultă că triunghiul VAB dreptunghic isoscel. Dar problema ne spune că VO este înălțime. Păi din astea două ne rezultă că de fapt VO este și mediană. Dar triunghiul VAB am zis că are unghiul V egal 90 de grade. Păi din astea două ne rezultă că VO este egal cu AB pe 2. Adică este jumătate din ipotenuză. Păi de aici ne rezultă că AB este egal cu 2VO. Adică 2 radical din 2 și ne dă 4 radical din 2 cm. Dar noi știm că AB este diametru și este 2R. Păi rezultă de aici că raza va fi 4 radical din 2 împărțit la 2, adică raza va fi 2 radical din 2 cm. Dar problema ne cere aria bazei și avem aria cercului egal cu πr pătrat, adică vine pi înmulțit cu 2 radical din 2 totul la pătrat și o să ne dea 8 pi centimetri pătrați. Și avem varianta corectă, varianta C. Acesta a fost subiectul 1 și subiectul 2 date la modelul de evaluare națională pentru examenul din 2024. Aici avem varianta B. Dacă completați și bifați toate răspunsurile corecte, aveți în total nota 7, cu tot cu punctajul din oficiu. Dar noi nu ne mulțumim cu 7, vrem să mergem mai departe și haideți să mergem la subiectul 3, unde avem la exercițiul 1 o problemă. Mihai a cheltuit o sumă de bani în 4 zile. În prima zi a cheltuit 20% din întreaga sumă, în a doua zi 30% din suma rămasă, în a treia zi cu 20 de lei mai mult decât în a doua zi, iar în a patra zi a cheltuit ultimii 44 de lei. Verifică dacă Mihai a cheltuit în a doua zi un sfert din întreaga sumă de bani.
Justifică răspunsul dat. Noi nu știm cât a cheltuit Mihai și atunci vom nota suma de bani cu un X. X egal suma de bani. În prima zi ne zice problema că a cheltuit 20% din X. Asta înseamnă 20% înseamnă 20 supra 100 înmulțit cu X pe 1. Pot să simplific 20 cu 100 și îmi dă 5 jos și 1 sus. Și atunci obțin 1 ori X supra 5 ori 1, adică X pe 5. A doua zi ne zice problema că a cheltuit 30% din suma rămasă, adică din rest, care este 30 supra 100, înmulțit cu restul este X minus X pe 5, cât a cheltuit în prima zi. Amplific aici cu un 5 și obțin 30 pe 100, înmulțit cu 5X minus X pe 5. Pot să simplific un 0 cu un 0 și ne rămâne 3 pe 10 înmulțit cu 4X pe 5. Adică ne rămâne 12X pe 50. Pot să simplific 12 cu 50 printr-un 2 și îmi dă 6X pe 25. A treia zi a cheltuit cu 20 de lei mai mult decât în a doua zi. Păi a doua zi a cheltuit 6X pe 25. Asta înseamnă 6X pe 25 plus 20 de lei. Iar a patra zi, ultimii, 44 de lei. Bun. Iar la punctul A ne zice să verificăm dacă Mihai a cheltuit în a doua zi un sfert din întreaga sumă de bani. Păi avem așa, în a doua zi a cheltuit această sumă 6X pe 25. Trebuie să fie egal cu un sfert, înseamnă 1 pe 4 din X. Asta înseamnă 6X pe 25 este egal cu X pe 4. Și ca să pot să compar foarte clar, amplific prima fracție cu 4 ca să duc la același numitor și a doua cu 25 și obțin 6 ori 4, 24x pe 100 este egal cu 25x pe 100 și este fals pentru că cele două rapoarte nu sunt egale. Mai departe, la punctul B, ne zice să determinăm suma de bani cheltuită de Mihai în total în cele 4 zile. Păi avem așa. Avem în prima zi X pe 5, în a doua zi 6X pe 25, în a treia zi 6X pe 25 plus 20 și în a patra zi 44 de lei. Toate adunate trebuie să-mi dea suma inițială, care în cazul meu este X. Și haideți să scriem. Avem așa. X pe 5 plus 6X pe 25 plus 6X pe 25 plus 20 și plus 44 trebuie să-mi dea egal cu X. Aduc peste tot la același numitor, numitorul comun fiind 25, prima fracție o amplific cu 5, pe 20 îl amplific cu 25, pe 44 cu 25 și pe X cu 25. Și în momentul ăsta când scriu, nu mai scriu numitorul că nu mă mai influențează. Și avem 5x plus 12x, 6x plus 6x ne dă 12x, plus 500 și plus 1100 este egal cu 25x. Socotim x și între ei și avem 17x plus. Socotim și 500 cu 1100 și o să ne dea 1600. Este egal cu 25x. Și acum îl mut pe 17x cu sens schimbat. Minus 17x, adică 1600. Este egal cu 25x minus 17x. Adică 1600 este egal cu 8x. Împărțim prin 8 și obținem 200 este egal cu x. Deci suma inițială este 200 de lei. Bun, perfect. Mergem la exercițiul numărul 2 și ne spune așa. Se consideră expresia e de x egal cu
x supra 9 plus 3x minus 2 supra x plus 3 plus 3 supra x pătrat plus 3x, totul împărțit la x plus 3 plus 3 pe x minus 2, unde x este un număr real, x diferit de minus 3, x diferit de 0 și x diferit de 3. Arată că x supra 9 plus 3x minus 2 supra x plus 3 plus 3 supra x pătrat plus 3x este egal cu x minus 3 totul la pătrat supra 3x pe lângă x plus 3. La exercițiul 2 avem așa, se consideră e de x este egal cu x supra 9 plus 3x minus 2 supra x plus 3 plus 3 supra x pătrat plus 3x, totul împărțit la x plus 3 plus 3 pe x minus 2, unde x este un număr real, x diferit de minus 3, x diferit de 0 și x diferit de 3. La punctul A ne cere să arătăm că x supra 9 plus 3x minus 2 supra x plus 3 plus 3 supra x pătrat plus 3x este egal cu x minus 3 totul la pătrat supra 3x pe lângă x plus 3 pentru orice număr real x, x diferit de minus 3 și x diferit de 0. Scriu relația x supra 9 plus 3x minus 2 supra x plus 3 plus 3 supra x pătrat plus 3x este egal cu x minus 3 totul la pătrat supra 3x pe lângă x plus 3. Observ că la numitor în prima fracție pot să dau un 3 factor comun și am x supra 3 pe lângă 3 plus x minus 2 supra x plus 3 și plus, la următoarea fracție pot să dau un x factor comun, 3 supra x pe lângă x plus 3 este egal cu x minus 3 totul la pătrat supra 3x pe lângă x plus 3. Și acum trebuie să aduc la același numitor. Și avem în felul următor. Avem aici un 3 și 3 plus x, care pot să scriu invers x plus 3, dar mai avem aici un x și atunci numitorul comun va fi 3x pe lângă x plus 3. Asta înseamnă că prima fracție o amplific cu x, a doua amplific cu 3x, iar pe ultima cu un 3. Și obțin x ori x îmi dă x pătrat supra, o să scriu o singură linie de fracție și pun o singură dată numitorul 3x pe lângă x plus 3 minus 3x ori 2 ne dă 6x și plus 3 ori 3 ne dă 9, care este egal cu x minus 3 totul la pătrat supra 3x pe lângă x plus 3. Asta înseamnă că primul număr rămâne x pătrat minus 9 este egal cu 3 la a doua și pot să scriu în loc de 9, o să pun 3 la a doua, iar aici în mijloc voi scrie 2 ori 3 ori x plus 3 la a doua, ca să vadă foarte clar formula de calcul prescurtat. Și avem 3x pe lângă x plus 3 este egal cu x minus 3 totul la pătrat supra 3x pe lângă x plus 3. Și acum aplic formula de calcul prescurtat a pătrat minus 2 ori a ori b plus b pătrat este egal cu a minus b totul la pătrat. În cazul meu obțin x minus 3 totul la pătrat supra 3x pe lângă x plus 3 este egal cu x minus 3 totul la pătrat supra 3x pe lângă x plus 3. Se vede clar că am obținut același lucru, deci este adevărat. Mergem mai departe la punctul B, unde ne spune să determinăm numărul natural n pentru care 5 înmulțit cu e de n este un număr natural. Să mai scriu o dată e de x, să-l simplific și apoi îl înlocuiesc pe x cu n. Și avem sum. Și acum dacă mă uit atent, toată această paranteză este exact ceea ce am calculat la punctul A. Și aș putea să o înlocuiesc cu această fracție care am obținut-o la punctul A. O să scriu în loc de toată acea paranteză, o să scriu fracția aceasta, x minus 3 totul la pătrat, supra 3x pe lângă x plus 3.
și avem în felul următor. E de x este egal cu x minus 3 totul la pătrat supra 3x pe lângă x plus 3 împărțit la, în a doua paranteză trebuie să aduc la același numitor și numitorul comun va fi 3x, adică pe asta o amplific cu x. Următoarea fracție cu 3, iar pe ultima cu 3x și obțin o singură linie de fracție, x pătrat plus 9 minus 2 ori 3x, totul supra 3x. E de x este egal cu x minus 3 totul la pătrat supra 3x pe lângă x plus 3 împărțit la. Observ că numărătorul este chiar formula de calcul prescurtat care am scris-o mai devreme, adică a pătrat minus 2 ori a ori b plus b pătrat este egal cu a minus b totul la pătrat, adică b-ul la mine fiind 9, de fapt 3 ori 3, adică 3 la a doua. Și o să scriu x minus 3 totul la a doua, totul supra 3x. Și acum dacă avem împărțire de două fracții, păstrăm intactă prima fracție, x minus 3 la pătrat supra 3x pe lângă x plus 3, înmulțim și mulțim cu răsturnata, 3x supra x minus 3 totul la pătrat. X minus 3 la pătrat cu x minus 3 la pătrat se reduc și 3x se reduce cu 3x și obțin 1 supra x plus 3. Și acum problema îmi spune să arăt că 5 înmulțit cu e de n aparține numerelor naturale. Pe asta înseamnă 5 mulțit cu, în fracția aceasta în loc de x pun n și vine 1 supra n plus 3 aparține în numere naturale. Păi de aici ne rezultă 5 supra n plus 3 aparține numerelor naturale. Adică pun condiția ca n plus 3 să aparțină divizorilor lui 5. N-ul fiind număr natural. Asta înseamnă că iau doar 1 și 5 ca divizori. Și acum scădem un 3 și obținem că n este egal cu 1 minus 3 ne dă minus 2 și nu este, da, hai să scriu minus 2, 5 minus 3 ne dă 2. Dar eu știu că n aparține numerelor naturale, de aici rezultă că n mic este egal cu 2. Și aceasta este toată problema de la punctul 2. Am ajuns la 3, unde ne zice se consideră funcția f definită pe R cu valori în R, f de x egal cu x plus 2, arată că 2023 înmulțit cu f de minus 2 este egal cu 0. Păi prima oară trebuie să calculăm f de minus 2, adică în loc de x în funcția aceasta pun minus 2. F de minus 2 este egal cu minus 2 plus 2 care ne dă 0. Și atunci 2023 înmulțit cu 0 evident că va fi 0. Iar la punctul B, voi încă nu ați învățat graficul funcției și funcțiile, dar veți învăța modulele următoare. Punctele A și B sunt puncte de intersecție a reprezentării geometrice a graficului funcției f cu axele OX și OY, ale sistemului de axe ortogonale XOY, iar punctul M este mijlocul segmentului AB. Arată că punctele N, O și M sunt coliniare, unde N este de coordonate 3 și minus 3. Și ne-au pus ei aici nu. Asta înseamnă că dacă duc așa, coordonata de pe OX va fi 3, iar coordonata de pe OY va fi minus 3. Dar eu trebuie să găsesc aceste puncte A și B și M mijlocul acestuia. Și avem așa. Eu știu că graficul funcției intersecta cu OX, pun condiția ca Y să fie egal cu 0 și din asta îmi rezultă că f de x egal cu 0. În cazul meu, f de x înseamnă reprezentarea asta x plus 2 este egal cu 0, adică îmi rezultă că x egal cu minus 2. Asta înseamnă că obțin punctul A de coordonate minus 2 și 0, adică A-ul de aici e minus 2 și 0, deci punctul acesta este în minus 2 și mai avem aici un minus 1. Fac și graficul funcției intersectează OY, adică x egal cu 0 și de aici ne rezultă că f de 0 este egal cu 0 plus 2, adică 2 și obțin punctul B de coordonate 0 și 2. Aici 0 și 2. Pentru a calcula x, m,
adică coordonata de pe x a lui m, am nevoie de xa plus xb pe 2, adică minus 2 plus 0 pe 2 și ne dă minus 2 pe 2, adică minus 1 și ym este egal cu ya plus yb pe 2, adică vine ya este 0, yb este 2 pe 2 și ne dă 2 pe 2, adică 1. Deci obțin punctul M de coordonate minus 1 și 1. Mai departe trebuie să arăt că punctele M, O și N sunt coliniare. Dacă punctele sunt coliniare, înseamnă că formează un unghi alungit de 180 de grade. Cu alte cuvinte, trebuie să arăt că unghiul MON este de 180 de grade. Noi știm din teorie că reperul cartezian formează un unghi de 90 de grade între axe, adică unghiul acesta este de 90 de grade și atunci trebuie să demonstrez că unghiul MOB plus unghiul, pun aici un P, PON, este egal cu 90 de grade și atunci o să-mi dea într-adevăr unghiul MON de 180 de grade. Observ că OA este 2 și OB este 2 și atunci triunghiul AOB este dreptunghic isoscel și pornim de aici. OA egal cu 2, OB egal cu 2, rezultă triunghiul AOB dreptunghic isoscel. Din asta ne rezultă că unghiul BAO este congruent cu unghiul OBA egal 45 de grade. Și acum, noi știm că M este mijloc de AB și am găsit triunghiul AOB are unghiul O de 90 de grade și M mijloc de AB. Din astea două ne rezultă că OM este mediană. Păi dacă triunghiul este dreptunghic, înseamnă că OM este perpendicular pe AB. De aici ne rezultă că unghiul OMB este de 90 de grade. Îl iau doar pe ăsta că ăsta îmi trebuie. Am mai găsit și unghiul OBM egal 45 de grade. Păi din astea două ne rezultă foarte clar că unghiul BOM este egal cu 45 de grade. Cu alte cuvinte, momentan am găsit unghiulețul ăsta de aici de 45 de grade. Ăsta l-am găsit de 90 și mai trebuie să demonstrez unghiul PON de 45 de grade. Dar observ că OP este 3 și PN este 3. Asta înseamnă că triunghiul PON este dreptunghic isoscel și avem OP egal cu 3, PN egal cu 3. Din astea două rezultă triunghiul PON dreptunghic isoscel. De aici ne rezultă, evident, că unghiul PON este congruent cu unghiul PNO egal cu 45 de grade. Adică și unghiul de aici are tot 45 de grade. Și acum observăm că unghiul BOM plus unghiul BOP și plus unghiul PON este egal cu unghiul MON. Adică 45 de grade plus 90 de grade plus 45 de grade este egal cu unghiul MON și obțin 180 de grade este egal cu unghiul MON. Păi dacă am obținut unghiul MON de 180 de grade, de aici am rezultă foarte clar că punctele M, O și N coliniare. În figura alăturată este reprezentat dreptunghiul ABCD cu AB 12 cm, BC 9 cm. Punctul E aparține segmentului AC astfel încât AE să fie 10 cm. Prin E se duc dreptele QN și PM paralele cu dreptele AB respectiv BC. Punctele MNPQ aparțin segmentelor AB, BC, CD și respectiv AD. Arată că AC este egal cu 15 cm. Păi noi știm că ABCD este dreptunghi. De aici ne rezultă că unghiul B este de 90 de grade. Și acum mergem în triunghiul
ABC, unde avem unghiul B de 90, știm AB12 și BC9 și aplicăm Pitagora să-l aflăm pe AC. Și avem în triunghiul ABC, unghiul B egal 90 de grade. Din Pitagora ne rezultă că AC la pătrat este egal cu AB pătrat plus BC pătrat. Adică AC la pătrat este egal cu 12 la pătrat plus 9 la pătrat și obținem 144 plus 81, adică 225. AC este egal cu radical din 225. Îl descompun pe 225 prin 5, îmi dă 45 prin 5, 9, 3, 3, 3 și 1. Mi iese un 5 de sub radical și un 3. Adică 3 ori 5 ne dă 15 cm. Exact cât ne cerea și problema. Și am terminat punctul A. La punctul B ne zicea, arată că aria patrulaterului AMEQ este de 4 ori mai mare decât aria lui CNEP. Și avem AMEQ este acesta și PNC este acesta. Prima oară voi demonstra că AMEQ este un dreptunghi, după care încerc să aflu AM și EM și să-i aflu aria. Apoi voi demonstra că NCP este dreptunghi, aflu N, aflu CN și îi aflu aria. Și după care demonstrez relația care mi-o spun ei. Și avem așa, pornesc de la prima informație care mi-o dă problema și îmi spune că QN este paralelă cu AB. Și avem QN paralel cu AB. Dar E aparține lui QN și M aparține lui AB. Din astea două toate rezultă AM paralel cu QE. Și acum demonstrez și pentru EM. Știu că PM este paralel cu BC, dar BC este paralel cu AB din proprietatea dreptunghiului. De aici ne rezultă că PM paralel cu AD, dar punctul E aparține lui PM și Q aparține lui AD. Din astea două rezultă că M paralel cu QA. Păi din astea două ne rezultă AMEQ paralelogram. Dar unghiul A este de 90 de grade și din astea două ne rezultă că AMEQ dreptunghi. Asta înseamnă că aria lui AMEQ este egală cu lungimea ori lățimea. Și acum trebuie să aflu AM și EM. Dar noi am zis puțin mai devreme că M este paralel cu BC, din faptul că PM e paralel cu BC și E aparține lui M. Ne rezultă că triunghiul AME este asemenea cu triunghiul ABC. Și de aici am rezultă rapoartele. AM supra AB este egal cu ME supra BC și este egal cu AE supra AC. Păi înlocuiesc în primul raport egal cu ultimul și încerc să-l aflu pe AM. Și avem AM supra 12 este egal cu AE este 10, AC 15. Și rezultă de aici, o să mulțesc pe diagonală și avem 15 AM este egal cu 10 ori 12. Adică 15 AM egal cu 120, împart prin 15 și obțin că AM este egal cu 8 cm. Și acum
Iau cel de-al doilea raport, adică ME supra BC este egal cu AE supra AC. Și de aici obțin că ME, care vreau să-l aflu supra BC e 9, este egal cu AE este 10 cm supra 15. Păi de aici ne rezultă 15 ME este egal cu 90, împart prin 15 și îmi rezultă că ME este egal cu 6 cm. Trebuie să demonstrez că PNC este dreptunghi și avem așa, QN paralel cu DK, E aparține lui QN și N aparține lui BK. Din astea două ne rezultă că EN paralel cu PK. Aici trebuia să scriu și P aparține lui DK. PM paralel cu BK dar E aparține lui PM și N aparține lui BK. Din astea toate ne rezultă că PE paralel cu KN. Din astea toate rezultă că EN este și congruent cu PK, deoarece între drepte paralele se formează segmente congruente, și PE congruent cu KN. Păi de aici ne rezultă că EKNP este paralelogram. Păi are și unghiul cât de 90 de grade și de fapt din astea toate îmi rezultă că ENP trebuie să le scriu în ordine. ENCP dreptunghi. Bun. Și acum putem să-i facem aria. Și avem așa, aria lui AMEQ, este egal cu lungimea ori lățimea, adică lungimea AM ne-a dat 8, iar lățimea ne-a dat 6. Deci vine 8 ori 6, care e egal cu 48 cm pătrați. Și aria lui NCP este egal cu lungimea ori lățimea, adică ne-a dat lungimea, nu știm. Îl calculăm pe N ca fiind 12 minus 8. Deci N este egal cu 12 minus 8, adică 4 cm. Și KN este egal cu 9 minus 6, care este egal cu 3 cm. Și avem aria lui NCP este egal cu 4 ori 3, adică 12 cm. Și acum, dacă vrem să arătăm că aria AMEQ este egal cu 4 mulțit cu aria lui NCP, ne rezultă că 48 este egal cu 4 ori 12. Și obțin că 48 este egal cu 48. Bun. Și am arătat toată problema. Perfect. Mergem mai departe la problema numărul 5, unde avem așa. Figura alăturată este reprezentat triunghiul ABC, dreptunghic unghiul B, cu AB 2 radical din 2 și BC 2 radical din 6. Și triunghiul dreptunghic isoscel AEB cu AE congruent cu EB, unghiul E de 90 de grade. Punctele E și C sunt de aceeași parte a dreptei AB. Arată că perimetrul triunghiului ABC este egal cu 2 radical din 2 pe lângă 3 plus radical din 3.
Păi eu știu că perimetrul triunghiului ABC este suma laturilor, adică AB plus BC plus AC. Observăm că nu avem dimensiunea lui AC, dar știm că unghiul B este de 90 de grade și putem aplica Pitagora. Și avem triunghiul ABC, unghiul B egal 90 de grade. Din Pitagora rezultă că AC la pătrat este egal cu AB la pătrat plus BC la pătrat, adică AC la pătrat egal cu 2 radical din 2 totul la pătrat plus 2 radical din 6 totul la pătrat. Ridicăm la pătrat. Este egal cu 2 la pătrat înmulțit cu radical din 2 la pătrat plus 2 la pătrat înmulțit cu radical din 6 la pătrat, adică 4 ori 2 plus 4 ori 6 și obținem AC pătrat egal cu 8 plus 24, adică 32 de centimetri. Și avem AC egal cu radical din 32, descompunem 32 prin 2, ne dă 16, prin 2, 8, prin 2 ne dă 4, prin 2 ne dă 2, 2 și 1. Și acum grupăm câtele 2, din 2 de 2 îmi iese un 2, din 2 de 2 îmi iese de sub radical un 2 și îmi rămâne 2 sub radical, adică am 4 radical din 2 centimetri. Și acum perimetrul triunghiului ABC este egal cu AB plus AC plus BC, adică 2 radical din 2 plus 4 radical din 2 plus 2 radical din 6. O să scriu aici. Adunăm 2 radical din 2 cu 4 radical din 2 și obținem 6 radical din 2 plus 2 radical din 6 și observăm că putem să dăm un 2 radical din 2 factor comun. Din primul termen ne rămâne un 3 plus din al doilea ne rămâne radical din 3 cm și am obținut exact ce îmi cerea și problema. Mergem la punctul B unde îmi spune calculează distanța de la E. Mergem la punctul B unde îmi spune calculează distanța de la punctul E la dreapta AC. Distanța de la E la dreapta AC înseamnă perpendicular adusă din E pe AC. O să vină undeva pe aici. Pun un P aici și scriu construiesc EP perpendicular pe AC. De aici rezultă că distanța de la E la AC este egal cu EP. Și acum trebuie să găsesc acest EP. O să calculez aria triunghiului ABC. Unesc și C cu E. Așa. Calculez aria triunghiului ABC, calculez aria triunghiului CEB și a triunghiului AEB și le scad ambele arii la triunghiurile astea două, le scad din aria triunghiului ABC. Și îmi rezultă aria lui AEC, după care din arie scot înălțimea triunghiului. Și avem așa, aria triunghiului ABC, fiind triunghi dreptunghic, pot să aplic formula catetă 1 ori catetă 2 pe 2, adică AB ori BC pe 2 și obțin 2 radical din 2 ori 2 radical din 6 pe 2, 2 cu 2 se simplifică și îmi dă 2 radical din 6 ori 2 ne dă 12, adică scot 12 de sub radical, prin 2 îmi dă 6, prin 2 îmi dă 3, 3, 1, îmi iese un 2 de sub radical. Și avem 2 ori 2 ori radical din 3 și ne obținem 4 radical din 3 cm pătrați. Știu că triunghiul AEB este dreptunghic isoscel și merg și aplic Pitagora ca să aflu AE și EB. Și avem așa, triunghiul AEB, unghiul E egal 90 de grade și AE congruent cu EB. Din astea două ne rezultă din teorema lui Pitagora că AE la pătrat plus EB la pătrat este egal cu AB la pătrat. Dacă AE este congruent cu EB, în loc de AE pătrat plus EB pătrat pot să scriu 2AE pătrat este egal cu 2 radical din 2 totul la pătrat, adică 2AE la pătrat este egal cu 2 la a doua mulțit cu radical din 2 la a doua, adică obținem 2AE pătrat egal cu 4 ori 2, pot să împart printr-un 2, și îmi rezultă că AE la pătrat este egal cu 4, adică AE
egal cu radical din 4, adică este egal cu 2 cm. Aplic aria triunghiului AEB ca fiind catetă 1 ori catetă 2 pe 2 și obțin AE ori EB pe 2 și obțin 2 ori 2 pe 2. 2 cu 2 se duce și îmi dă 2 cm pătrați. Bun. Și acum, ca să fac aria lui CEB, o să construiesc EM perpendicular pe CB. Dar dacă aș construi și N perpendicular pe AB, fiind triunghiul AEB dreptunghic isoscel, asta înseamnă că punctul M va fi mijloc de AB. Aici nu. Asta înseamnă că AN va fi radical din 2 și NB va fi radical din 2. Păi obțin aici NBME, obțin un pătrat și atunci M va fi congruent cu NB și va fi și ea radical din 2. Dar haide să demonstrăm și scriu așa. Construiesc N perpendicular pe AB, dar triunghiul AEB are unghiul E de 90 de grade și AE congruent cu EB. Din astea două ne rezultă că N este mijloc de AB. De aici ne rezultă că AN este congruent cu NB și este egal cu AB pe 2. Adică vine 2 radical din 2 pe 2 și ne dă radical din 2 cm. Bun. Și mai construiesc M perpendicular pe BC, dar știm că NB este perpendicular pe BC și din astea două ne rezultă că NB este paralel cu M, dar unghiul B este de 90 de grade. Din astea două ne rezultă că NBME este dreptunghi. Și de aici ne rezultă că M este congruent cu NB egal cu radical din 2 cm. Bun. Și acum merg să calculez aria triunghiului CEB ca fiind baza ori înălțimea pe 2. În cazul meu baza este BC, iar înălțimea este M pe 2. Și obțin 2 radical din 6 ori radical din 2, totul pe 2. 2 cu 2 se simplifică și îmi dă radical din 12. L-am scos puțin mai devreme și mi-a dat 2 radical din 3 cm pătrați. Și acum mergem să calculăm aria triunghiului ACE. Și eu o să scriu în partea asta. Aria triunghiului ACE este egală cu aria lui ABC minus aria lui AEB și minus aria lui EBC. Adică obțin că aria lui triunghiului ACE este egal cu aria lui ABC mi-a dat 4 radical din 3. Aria lui CEB mi-a dat 2 radical din 3, iar aria lui AEB mi-a dat 2. Și obțin așa, 4 radical din 3 minus 2 și minus 2 radical din 3. Adică aria triunghiului ACE este egală cu 2 radical din 3 minus 2, pentru că pot să fac socoteala între acești doi termeni. Centimetri pătrați. Și acum scriu că aria triunghiului ACE este egală cu baza ori înălțimea pe 2. În cazul meu bază va fi AC înmulțită cu EP pe 2. Și obțin că 2 radical din 3 minus 2 este egală cu AC ne-a dat, l-am calculat aici, 4 radical din 2, înmulțită cu EP pe 2.
Simplific 4 cu 2 și îmi rămâne 2 și obțin că aici pot să dau un 2 factor comun. 2 pe lângă radical din 3 minus 1 este egal cu 2 radical din 2 ori EP, adică EP va fi egal cu 2 pe lângă radical din 3 minus 1, totul supra 2 radical din 2. 2 cu 2 se simplifică, fiindcă este egal cu radical din 3 minus 1 supra radical din 2, amplific cu radical din 2, rezultă că EP este egal cu radical din 2 pe lângă radical din 3 minus 1, totul supra 2, adică îmi dă radical din 6 minus radical din 2 pe 2 cm. Și asta este distanța de la E la AC, este egal cu radical din 6 minus radical din 2 pe 2. Și am terminat toată problema. Perfect. Mergem la problema numărul 6, la geometrie în spațiu, unde avem așa. În figura alăturată este reprezentat paralelipipedul dreptunghic ABCD A'B'C', cu AB congruent cu AA' egal cu 4 cm. Deci asta este egală cu asta și cu asta. Și BC este egal cu 2. Asta înseamnă că BC e 2 și AD e 2. Arată că aria totală a paralelipipedului dreptunghic ABCD A'B'C', este egală cu 64 cm pătrați. Așa. Aria totală este egală cu aria laterală plus de 2 ori aria bazei. Aria laterală înseamnă aria fețelor laterale, adică aceste planuri. Sunt 4 dreptunghiuri. Și avem aria laterală, se calculează cu formula perimetru bazei ori înălțimea. Perimetru bazei, pentru că baza este dreptunghi, o calculăm 2 lățimea plus 2 lungimea, adică în cazul meu perimetru bazei va fi 2AB plus 2BC și obținem 2 ori 4 plus 2 ori 2, adică 8 plus 4 egal 12 cm. Asta înseamnă că aria laterală va fi egală cu 12 mulțit cu 4, adică 48 de centimetri pătrați. Calculez și aria bazei cu formula lungimea ori lățimea, adică AB ori BC și avem 4 ori 2, adică 8 cm pătrați. Și acum înlocuiesc în aria totală. Aria totală egal cu 48 cât mi-a dat aria laterală. Și aici pun 2 ori 8. Plus 2 ori 8. Adică 48 plus 16. Deci aria totală este egal cu 64 cm pătrați. Și mi-a dat corect exact ce îmi spunea problema. La punctul B îmi zice, arată că NP este paralelă cu planul ACD', unde N este proiecția punctului C' pe dreapta B', D', și punctul P este proiecția punctului C' pe dreapta KB'. O să șterg semnele de pe aici. Și avem așa. Prima oară o să duc dreapta B', D'. B', D' este asta. Proiecția punctului înseamnă perpendiculara din CP. Și o să pun aici un punct N. Iar cealaltă dreaptă este KB'. Adică dreapta asta așa, KB'. Și trebuie să duc proiecția tot din C pe dreapta asta. Păi observ că N aparține lui D', B' și P aparține lui B' C. Asta înseamnă că dacă mă duc în triunghiul B', D' C, observați, NP trebuie să fie paralelă cu D' C. Și acum, dacă arăt că raportul B'N supra D' B' este egal cu B' P supra B' C,
Evident că din reciproca teoremei lui Thales o să-mi rezulte că NP e paralelă cu D prim C și dacă D prim C aparține planului ACD prim, atunci va fi paralelă cu tot planul. Și avem așa. Trebuie să arătăm că NB prim supra D prim D este egal cu B prim P supra B prim C. Pentru asta voi calcula B prim N. Eu știu că unghiul C este de 90 de grade, pentru că este unghiul dreptunghiului A prim, B prim, C prim, D prim. Prima oară aplic Pitagora să aflu diagonala B prim, D prim. După care voi aplica teorema catetei în triunghiul C prim, B prim, D prim. Și avem așa. În triunghiul B prim, C prim, D prim, unghiul C prim egal 90 de grade, din Pitagora ne rezultă că B prim, D prim la pătrat este egal cu B prim, C prim la pătrat plus C prim, D prim la pătrat. Adică obținem 2 la pătrat plus 4 la pătrat, adică 4 plus 16 și ne dă 20 de centimetri. Asta înseamnă că B prim, D prim este egal cu radical din 20. Descompun 20, prin 2 ne dă 10, prin 2 ne dă 5, 5 și 1 și îmi dă 2 radical din 5 cm. Și acum merg în triunghiul B prim, C prim, D prim. Știu că unghiul C prim e egal 90 de grade și mai știu C prim N perpendicular pe B prim, D prim, pentru că C prim N este proiecția punctului C prim pe D prim D, pe D prim B prim, și din asta ne rezultă cu teorema catetei că B prim C prim la pătrat este egal cu B prim N înmulțit cu B prim D prim. B prim C prim este 2 la pătrat este egal cu B prim N înmulțit cu 2 radical din 5. Și obținem de aici 4 egal cu B prim N înmulțit cu 2 radical din 5, adică B prim N va fi egal cu 4 supra 2 radical din 5. Simplific printr-un 2 și ne dă 2 supra radical din 5. Amplific cu radical din 5 și obțin 2 radical din 5 pe 5 cm. Și acum, dacă fac raportul B prim N supra B prim D prim, obțin 2 radical din 5 pe 5, totul supra 2 radical din 5. Adică 5-ul ăsta coboară jos și obțin 2 radical din 5 supra 2 radical din 5 ori 5. Se simplifică 2 radical din 5 cu 2 radical din 5 și îmi dă 1 pe 5. Bun. Și merg să calculez același lucru în triunghiul C prim B prim C. Și avem în triunghiul C prim B prim C, unghiul C prim este de 90 de grade. Din Pitagora ne rezultă că B prim C la pătrat este egal cu B prim C prim la pătrat plus C prim pătrat. Și obțin 2 la pătrat plus 4 la pătrat, adică 4 plus 16 egal 20. Am calculat puțin mai devreme radical din 20, de aici ne rezultă că B prim C este egal cu 2 radical din 5 cm. Și merg tot în triunghiul C prim B prim C, unghiul C prim egal 90 de grade și scriu că am C prim P perpendicular pe B prim C. Din teorema catetei ne rezultă B prim C prim la pătrat, adică cateta, este egală cu B prim P înmulțit cu B prim C. Și obțin de aici că 2 la a doua este egal cu 2 radical din 5 înmulțit cu B prim P. Adică obțin tot 4 egal cu 2 radical din 5 ori B prim P.
Și din asta îl scot pe B prim P ca fiind 4 supra 2 radical din 5. Și observați că am obținut aceleași calcule. Simplific 2 cu 4 și obțin 2 și obțin 2 supra radical din 5, amplific cu radical din 5 și obțin în final 2 radical din 5 pe 5 cm. Și acum când fac raportul B prim P supra B prim C este egal cu 2 radical din 5 pe 5, totul supra 2 radical din 5. 5-ul acesta coboară jos și am 2 radical din 5 supra 2 radical din 5 ori 5. 2 radical din 5 cu 2 radical din 5 se simplifică și îmi dă totul 1 pe 5. Dar eu am obținut și raportul B prim N supra B prim D prim egal cu 1 pe 5. Păi din astea două rezultă că rapoartele B prim P supra B prim C este egal cu B prim N supra B D prim. Și conform reciprocii teoremei lui Thales, ne rezultă că NP este paralelă cu D prim C. Bun, dar D prim C este inclusă în planul AD prim C. Păi din astea două rezultă NP paralelă cu planul AD prim C. Și am terminat toată problema. În momentul în care trebuie să arăt că o dreaptă este paralelă cu un plan, practic trebuie să arăt că este paralelă cu una din laturile planului, ceea ce am demonstrat și eu aici, că NP este paralelă cu D prin C, D prin C inclusă în plan și atunci evident că este paralelă cu tot planul. Destul de ușoară problema, trebuia doar să vă prindeți de calculul cu teorema catetei. Mi se pare cel mai ușor. Mai exista și altă metodă de a calcula B prim N, dar aș fi făcut mult mai multe calcule, așa am scos calculele foarte repede cu teorema catetei. Acestea au fost exercițiile date la modelul pentru evaluare națională 2024 și am să vă reamintesc să nu uitați like, share, comment, subscribe.